găsit! Venus, planeta iubirii și a banilor, intră astăzi în zodia Capricorn, zodia în care va sta până anul viitor, dat fiind faptul că tot aici va și retrograda începând cu 19 decembrie. Va fi o perioadă mai dificilă în plan sentimental și financiar, care ne va cere maturizare afectivă și responsabilitate față de modul în care ne administrăm finanțele. Berbecii vor avea parte de o perioadă în care se vor concentra pe îmbunătățirea situației profesionale. Vor trebui să-și consolideze statutul și să lupte mai mult pentru atingerea unor obiective pe care le au. Pentru Taur urmează o perioadă în care multe convingeri, credințe și valori morale le vor fi testate. Nativii își pot schimba principiile sentimentale pe baza cărora aleg un partener și vor fi dornici de evoluție personală sau profesională. Geminii sunt sfătuiți să profite de acest transit direct al lui Venus pentru a face economii, pentru că s-ar putea ca în perioada de retrogradare să apară unele pierderi financiare. Relațiile intime sunt testate și pot trece mai departe doar cele bazate pe încredere, loialitate și responsabilitate. Maturizarea emoțională va fi o lecție dură adusă de acest transit. Racii au ocazia să vadă dacă sunt sau nu sunt în relația potrivită, dacă partenerul este ceea ce au visat și ce trebuie să facă pentru a-și îmbunătăți viața de cuplu. Dacă sunt singuri, va fi mai dificil să lege ceva solid până anul viitor. Pentru lei, Venus va veni cu schimbări legate de stil de viață, poate chiar de loc de muncă. Nativii sunt sfătuiți să facă tot ce le stă în putință să-și îmbunătățească sănătatea pentru a nu avea probleme în perioada de retrogradare. De asemenea, își vor dori să muncească de plăcere și nu vor mai accepta orice sarcini și orice job. Fecioarele pot fi tentate să intre în noi povești de iubire în perioada următoare, însă dacă la mijloc nu este vorba de maturitate și seriozitate, responsabilitate, acestea nu vor fi de durată. Posibil să li se predea niște lecții sentimentale destul de dure în perioada de retrogradare. Trebuie să învețe să fie fericiți și să se bucure mai mult de viață, mai multă grijă și la nevoile copiilor. Balanțele vor avea nevoie mai mult ca niciodată de familie, de siguranța și stabilitatea pe care o oferă un cămin. Nativii sunt sfătuiți să-și îmbunătățească relația cu cei dragi, cu părinții în special, și să se preocupe de rezolvarea unui context ce ține de casă sau de bunuri patrimoniale. Pentru scorpioni, tranzitul lui Venus le va aduce susținere în comunicare și negocieri, în consolidarea unor relații, însă le va cere și schimbări legate de modul de gândire. Nu ar trebui să facă promisiuni pe care să nu le respecte, pentru că vor fi taxați. Pe săgetători, Venus îi ajută să se responsabilizeze și maturizeze financiar, însă le poate preda și lecții dure legate de modul în care își câștigă și administrează finanțele. Este recomandat ca nativii să înceapă să facă economii, pentru că în perioada de retrogradare se pot lovi de probleme cu banii. Capricornii vor avea parte de un tranzit lung al lui Venus prin zodia lor și deși pe de o parte le aduce farmec și poftă de flirt, pe de altă parte îi va trece prin încercări sentimentale care să-i maturizeze afectiv și să-i responsabilizeze față de viața personală. Vărsătorii ar trebui să se preocupe mai mult de îmbunătățirea stării de sănătate, dar și a stării sentimentale, emoționale. Relația cu trecutul revine în prim plan și va crește dorința de a se detașa de tot ce este bolnăvicios și toxic în viața lor. Pentru pești, devine importantă viața socială și relațiile de prietenie și sunt sfătuiți să fie atenți în ce anturaje intră și cui acordă încrederea pentru a nu fi deziluzionați ulterior. Niște proiecte în care sunt implicați pot suferi schimbări. Atât pentru astăzi, dar ne revedem și mâine!